De ce zi astăzi? Astăzi? Da. Miercuri. Ia mai arată datumul. Miercuri. Sigur? Da. De ce întrebați? Ne doare capul de parcă ar fi joi. Și dacă era marți, nu vă durea capul? Ba da, dar era altceva. Ce era? Marți. Aha. Iertați-mi indiscreția. De ce vă doare capul numai miercurea? Pentru că sunt frământat. Ca Coca? Coca și mai cum? Coca a luat. Coca a luat? Și cine a dat? N-a dat nimeni. A luat, numai aluatul se frământă. De aia și eu nu mă frământ. Nu mă frământ. Cine vă frământă? O problemă. O problemă. Unde se duc muștele iarna? Asta e bună. Unde se duc muștele iarna? Păi muștele iarna se duc. Ai? Chiar, unde se duc? Vedeți, eu m-am documentat, m-am interesat și la cooperativa blănarilor, la căciula reparată. De ce? Degeaba. Am gândit că poate iarna găsesc musca pe căciulă. Și ați găsit-o? Nici muscă, nici căciulă. Aveau șepși cu cozuroc. La lăptărie. La lăptărie ați căutat? De ce? Poate că iarna pică una ca musca în lapte. Dar știu că vă bubuie mintea. La lăptărie nu, dar am căutat-o la o vecină. De ce? De bloc. Vecină de bloc. O femeie foarte rea. De ce? De muscă. Dar nu iarna. Vara la italieni. Deci rămâne deschisă. Vecina? Problema. Unde se duc muștele iarna? Poate se duc la schi. Din ce-ți veni? Că am văzut o muscă cu un picior rupt. În gips? În magiun. Să vă fie de bine. N-ați înțeles. Să recapitulăm. Ursul iarna hibernează. Adică se retrage. Nu, cu ursul. De ce? Ăsta nu e insect. Da. Stimabil, iertați-mi indiscreția. Dumneata sunteți nebun? Adică din liman? Nu. Sigur, dar de ce întrebați? Că de un ceas refuz să-mi răspuns la o întrebare. De ce întrebare? Unde se duc muștele iarnă? Mă descrie ratule, mă. Unde te uiți, mă? Cu tine vorbesc, mă, limanule, mă. Păi nu te-am întrebat eu până acum, mă. Cum îmi întorci întrebarea? Dar eu ți-am pus întrebarea asta. Serios? Și acum cu vii cu ea inversă, ce faci? Dar nu, măi ăsta, mă, băiatule, mă. Am probleme de rezolvat și stau să discut cu toți signiții și nebunii. Iartă-mă,